Salutare tuturor, sunt Flaviu Scâmpeanu și astăzi vă prezint Jeco 7 Hybrid. Bine, ei zic Jecu, dar eu am o problemă aici cu chinezii. Ei au început să facă mașini interesante, dar la nume încă au o problemă. Numele la toate mașinile chineze sunt dubioase, fiecare au 3 litere, fiecare au mai multe, nu știu, și Jecu ăsta și altele mie nu mi inspiră un nume de mașină sau ceva. Dar să revenim la Jeco 7 Hybrid pe care îl avem aici de față. Este un fel de Range Rover Evoque sau Velar, o combinație între ele și o mașină chinezească, dar totuși e o mașină foarte interesantă. Din punct de vedere al designului exterior, mărturisesc că mie mi-a plăcut. Are și aspectul ăsta butucănos, așa solid, de mașină care vrea multe de la multe terenuri, care poate să meargă peste tot și care, cum ziceam și la început, seamănă într-un mod interesant cu Range Rover Velar sau cu Range Rover Evoque. E o combinație între ele și ceva chinezesc. Dar cu toată linia asta de faruri, cu grila asta mare, cu roțile pe 19, cu plafonul ăsta plonjat, și în spate are o linie cap-coadă de LED de la un stop la altul. Toate lucrurile astea ne arată că este o mașină solidă și o mașină care prezintă încredere. Avem un motor de 1,5 care dezvoltă un 140 de cai putere, la care, că aici este interesant, la care se adaugă un motor electric foarte puternic, despre care vom vorbi la interior când vom simula un pic și puțin din comportamentul mașinii cu acest motor. Varianta cu care mergem noi e o variantă nu de lux, nu cea mai echipată, e o variantă care are doar 3 moduri de conducere, nu e 4x4, e doar tracțiune față, dar cu toate astea se comportă interesant și o să vedeți la interior că are o abordare interesantă asupra drumului. Bateria pe care o are de 18,5 ajunge în mod surprinzător pentru o autonomie de 80-100 de km, depinde cum mergi, și are și combinația de a merge doar pe electric, nu numai pe hibrid, mergând chiar până la 120 de km la oră, doar pe electric. Asta e foarte interesant. Rezervorul de 40 de litri, combinat cu bateria, duce așa la 1000 de kilometri, zic ei, autonomie. Bine, asta dacă o încarci foarte des, pentru că gândirea acestei mașini este să o încarci foarte des. Până una alta vă las să admirați exteriorul mașinii și mergem la interior, pentru că acolo se întâmplă cu adevărat multe lucruri, și să povestim puțin despre cum merge mașina și ce senzații sunt și câte avem de făcut cu această mașină în varianta pe care o avem. Hai la interior să vedem ce poate mașina. Iată-ne la interior la Jeco 7 plug-in hibrid. Prima impresie este, așa cum am zis și la exterior, de o mașină premium. E adevărat că materialele astea chinezești nu au neapărat o strălucire la nivelul mașinii pe care încearcă să o imite, și anume Range Rover Evoque sau și Velar. Dar dacă te gândești cât dai pe ea, după aia îți revine tonusul. Designul interior este o combinație între un viitor și un trecut, cu ecran mare în central, cu un ecran mic aici complet, cu un interesant sistem de butoane pentru geamuri. Nu are blocare pentru copii, nu are închiderea și deschiderea ușilor aici unde ar trebui să le găsești pe mâner. Ele sunt pe central. Am stat un pic să caut, că întotdeauna am problema asta pe unde e deschizătorul de uși, însă una peste alta, mașina place. Ștergătoarele și farurile sunt niște butonele aici pe lateral, ștergătoarele sunt pe maneta asta, schimbătorul de viteze e pe maneta asta cu designul de la Mercedes, dar, repet, asta iarăși nu are o importanță mare. Ce n-am reușit să găsesc este cum schimb informațiile de pe ecranul ăsta al șoferului. Cred că nu le-am găsit eu. Și după aceea începe lucru cu această tabletă imensă pe care trebuie să o folosim. Este o tabletă undeva între 14 și 15 inch cu o grămadă de informații care mai transmite. De exemplu, MAP-ISA ăsta, eu nu știu ce înseamnă, mi-arată niște informații despre starea informatică a hărții, lucru care pe mine nu mă interesează, deci trebuie un buton aici să mă umple tot ecranul. Facem setările
în ceea ce privește mașina. Ca să le putem face, trebuie să pornim mașina. Mașina nu are un buton de pornire, ea pornește în momentul în care calci frâna. Acum a pornit, ecranul s-a aprins, mi s-au aprins toate astea pe la bord. Ce este rău în toată treaba asta este că mașina nu poate fi oprită. Adică dacă te pui într-o parcare și vrei să oprești mașina și să stai liniștit în ea, ea rămâne pornită. Ea se va opri în momentul în care te dai jos din mașină, te îndepărtezi. Acum că ne-am așezat, trebuie să începem să facem tot felul de setări, scaune, oglinzi și alte lucruri care ne mai interesează. Totul se face până această tabletă și începe o căutare continuă ce să faci și pe unde să te mai duci. Cum spuneam, e foarte complicat prin ăsta pe aici, pentru că, deși lucrurile sunt traduse aici destul de clar, nu toate reglările sunt acolo. De exemplu, vrei să setări vehicul, el îți arate alte treburi. Ca să-ți reglezi scaunul, trebuie să intri în confortul vehiculului, unde ai poziționările pentru scaun, ai reglarea oglinzilor și alte lucruri de genul ăsta și te încurci. Hai să pornim cu mașina și să vedem ce se întâmplă. Mai are o chestie interesantă. Dacă vrei să pleci fără să pui centura, cuplezi modul drive și ea nu pleacă, stă cu frâna de mână trasă și nu vrea deloc să pornească. Hai să punem centura și să pornim de pe loc cu mașina. Avem 3 moduri de condus: normal, eco și sport. La sport ne înroșim acolo frumos. La eco suntem pe economie, o să mergem pe eco. Și lumina ambientală are mai multe culori. În același timp, ea poate să fie asociată modului de conducere, în ritmul muzicii și în tot felul de alte variante de genul ăsta. Hai să-i dăm în ritmul muzicii să vedem ce o să ne facă. Sau asociat modul de conducere și mă ține pe verde, dar eu vreau pe albastru. Așa e bine. Gata, rămânem în ritmul muzicii. Ventilația tot de aici pornește, foarte frumoasă, scrie și în engleză, și în germană, și în română, avem toate, uite aici, exterior, interior, excelent, excelent. Aici scrie ceva în germană, aș zice că este, pe aici scrie în română, suntem bine, totul e în regulă. Mai are și curățare de asta cu ionii, tot felul de inutilități. Hai să pornim. Întotdeauna mașina pleacă pe electric, ea întotdeauna va avea puțină rezervă în baterie ca să meargă pe electric, merge foarte mult pe electric mașina și tocmai asta o face să fie foarte economică în oraș. La viteză mică are și Street View ăsta, în sensul că mașina îți arată și o poziționare ei pe drum în care să poți vedea pe lateral diverse lucruri. Așa, ia să vedem aici. Uite un 3D, uite ce frumos arată. 3D sau mașina așa, camerele din lateral, spate. Nu știu, e bun, e rău, nu știm asta. O grămadă de lucruri interesante. Hai să mergem. Ce este plăcut la ea este că puterea motorului electric și puterea celui termic sunt puse foarte repede în acțiune și când am accelerat, mașina imediat pornește, gropițele sau denivelările mici sunt absorbite imediat de către suspensie. Lane control-ul funcționează, doar că dacă vrei să-l dezactivezi, la fiecare pornire a mașinii, el se va reactiva și va fi din nou activ. Dacă te-ai dezobișnuit cu el, va trebui să-l redezactivezi. O să mergem și în regim de autostradă să auzim zgomotul pe care îl face. Direcția este bună, dar pare cumva nesigură, în sensul că nu neapărat că este una violentă, ci are neclarități în ceea ce privește precizia. Adică ba se duce prea mult, ba se duce prea puțin și parcă întotdeauna ești un pic nesigur pe ea, dar asta este o chestie sezizabilă doar de șoferii cu multă experiență și care au trecut prin mai multe variante de volan și de transmiterea mișcărilor volanului la roți. Ecranul pentru șofer îți arată o grămadă de chestii.
cât curent mai ai în baterie, ce autonomie ai, cât ai consumat, de exemplu, de azi dimineață și până acum avem un consum de 6,8 pe motorul termic și amestecat cu electric am scăzut la 5,7. Modul în care mergi, dacă ești hibrid sau electric, astea sunt și aici două butonele care poate să treacă pe electric sau pe hibrid. Nu o să trecem pe electric pentru că avem baterie puțină, dar există posibilitatea să mergi exclusiv electric și asta e un lucru foarte, foarte bun. Are cititor de indicatoare de circulație, are poziționarea mașinii pe drum și îți arată și mașinile celelalte. Autonomia generală mi arată 1039 de kilometri. Interesant este că consumul din baterie nu este întotdeauna la fel. La viteze mici merge adevărat pe electric, dar în același timp parcă nici nu consumă foarte mult din baterie și bateria are întotdeauna o rezervă. Nu știu cum e gândirea, trebuie mers mai mult cu mașina ca să-ți dai seama exact de cum funcționează hibridul ăsta interesant pe care chinezii l-au dezvoltat. Mașina este din grupul Chery. Grupul Chery este un grup imens care știe multe despre mașini, care lucrează și cu Volvo și în gândire proprie și experiența lor de până acum au dezvoltat această mașină. Senzația de premium pe care o ai la interior nu e numai de la materiale, ci și cum este designul ăsta. De exemplu, fantele pentru aer de pe laterale seamănă cu cele de la Volvo, difuzoare de la muzică au o acoperire de inox, adică sunt mai multe chestii așa care te ajută să ai o senzație de premium la mașină. Am mers pe modul Eco, o să încercăm și un mers un pic pe modul Sport, să vedem ce face. Modul Sport ne roșește totul aici. În combinația pe care am citit-o eu, mașina zice că are undeva la 300 de cai. Nu știu cum sunt caii ăștia noi, dar mașina are putere, adică mașina merge. Și uite, pe modul Sport avem 130 la oră. Tot ce e pe afară, orice pietricică, orice vânt, orice asta se aude. Dar mașina este dinamică și fâșneață. Mergem. Totdeauna am spus că, și este o teorie pe care o susțin și o voi menține întotdeauna, că 0-100 de km este complet nerelevant. Pentru mașina aceasta, 0-100 de km este 8,5 secunde. 8,5 secunde pentru mulți este, domnule, un timp prea mare. Este un timp lung, este un timp mult. E adevărat. Dar hai să ne gândim de câte ori folosești această plecare de pe loc care să-ți ajute când ai un timp bun. Hai să vedem o plecare de pe loc și după aceea o să vă arăt și gândirea mea unde este mai bine să se spună ce face această mașină. Când te-ai oprit pe loc, se coplează automat auto-hold și acum o să pornim. Ea, deși este pe Sport, are un lag la plecare, nu pleacă foarte tare, 78, 80, 90, 100. După cum ați văzut, timpul de reacție al mașinii este foarte mic. Acum avem 70 la oră. Pe mine mă interesează mai mult ca în această repriză de 70 la oră mașina să mă ajute și să-mi dea putere. De exemplu, vreau să fac o depășire. Asta este ce am nevoie. Când i-am dat pedală, mașina să reacționeze. Mai mult m-ar interesa ce timp scoate între 70 și 120 decât ce timp are de la 0 la 100 sau de la 0 la 200. Aici mașina reacționează bine și te ajută. În ceea ce privește manevrabilitatea înainte-înapoi și vizibilitatea la volan, nu sunt probleme, oglinzile sunt foarte mari, totul este în regulă, ai vizibilitatea, ai camere de luat vederi. Totuși am 3 obiecțiuni. Una, oglinda de plafon. Nu este oglinda clasică, este o oglindă fisheye. Senzația pe care ți-o dă e de-a dreptul stranie. Eu n-am mai văzut o oglindă ca asta până acum și te obișnuiești foarte greu cu ea, având în vedere că celelalte două sunt normale. Deci tot timpul trebuie să schimbi perspectiva. După care comutarea de pe drive pe reverse este grea. De ce? Pentru că
ea trece pe neutru imediat când ai mutat de el și abia la a doua mișcare treci pe reverse. Camerele de luat vederi sunt suficiente, sunt foarte bune, însă dacă îți reglezi oglinzile laterale să se pună în poziție de parcare, adică să se încline către în jos ca să vezi marginile, înclinarea asta este mult prea jos. Se duce atât de mult încât tu practic vezi ușa pasagerului. Atât de jos se înclină când ai avea nevoie de o perspectivă mai mare. În rest, una alta, lucrurile sunt bune și manevrabilitatea se face foarte ok și camerele văd foarte bine lucrurile. Și încă o dată, uite, am dat de manetă, ea a trecut pe neutru, acum trebuie să mai dau încă o dată și tot n-a mers și abia la a treia mișcare, iată că m-a trecut și pe mine pe drive să pot să plec. Asta nu e o chestie tocmai bună care la manevre rapide mai mult te încurcă. Hai să ieșim pe autostradă și să vedem ce se întâmplă și la mersul la viteză. Cum am mai arătat așa din aur, de demarat demarează bine. Semnalul este foarte silențios, aproape că nici nu-l auzi. Și de multe ori îl uiți cuplat și el tot măcăne acolo, dar tu nu-l mai auzi. Suntem la 130 de km la oră, motorul se aude, motorul termic de data asta se aude și se aude bine, se vede că lucrează, trage acolo, muncește. S-a ridicat și sonorul la semnalizare, nota bene aici, mă avertizează continuu despre menținerea benzii de circulație, mâinile pe volan, e cu ochii pe mine, dar, cum spuneam, motorul se aude că lucrează, muncește și e un fâșit, mașina fâșie. Iar la drum lung este posibil ca această fâșială să te obosească. În rest, mașina stă bine, e destul de bine suspensia, nu deranjează când trece peste denivelările autostrăzilor românești. Merge bine, tot ok. Iată-ne și în oraș cu jucăria asta. Mașina în oraș merge foarte mult pe electric. Poate că și de aceea sunt consumurile acelea extraordinare. Ce îmi place este că atunci când pornește motorul termic, spre deosebire de multe alte hibrid, mașina nu are un tremurat, nu are o zdrângăneală, nu se aude ceva dubios pe acolo și lucrul ăsta este foarte bun pentru că, mai ales pentru conducătorii mai vechi, nu prea știi ce se întâmplă. Sincer, mi-ar fi plăcut să pot să umblu un pic pe ecranul ăla, să comunic un pic mai mult cu mașina asta și cu ecranul central și cu ecranul ăsta, să-mi arate pe ecranul central cum se încarcă bateriile, cum consumă bateriile, de unde vine tracțiunea. Mi-a plăcut multe din chestiile astea, dar nu le are. Este destul de simplist în ceea ce privește informațiile de genul ăsta. Ce îmi place foarte tare este că acest amestec, cum spuneam, și când pornește motorul și când nu, între hibrid și electric, se îmbină foarte bine, pune putere imediat jos, ai nevoie de o accelerație, a pornit. Deci, din punctul ăsta de vedere, este reușită. Mașina este reușită. Ce nu îmi place la ea este că trebuie să umblu tot timpul prin ecranul ăsta pentru tot felul de informații și pentru ventilator și pentru astea. Nu știu niciodată foarte clar pe ce fel de tracțiune merg, trebuie să merg mai mult la feeling și consumul pe care ei l-au dat așa de fabulos nu e chiar așa precum ei s-au lăudat că l-au. Consumul este undeva între 7 și 8% în oraș dacă bateria nu este încărcată. Când ai bateria încărcată full, el merge mai mult pe electric și atunci e clară treaba. Dar dacă bateria nu e încărcată, consumul este foarte mare. Îmi place treaba asta cu reduci viteza și iei viraje la stânga sau la dreapta, cu poziționarea mașinii și cu satellite view. De multe ori, să știți că am și la cunoscuți de-ai mei și la mai multă lume am primit acest feedback: domne, cu mașinile astea mari nu văd popicele astea, bordurile de le tot construiesc ăștia și le schimbă, și am mai atins prea cu un prag, bea cu roata, am mai atins tot felul de ornamente de astea orășenești. Prin această variantă cumva ai scăpat de treaba asta. Problema mea principală este unde pun telefonul. Telefonul are
poziția normală depusă aici sub ecran, cu două variante, una cu încărcare și la încărcare avem și ventilație. Asta e o treabă foarte bună, pentru că majoritatea încărcărilor în mașină, fie că ești cu cablu, fie că ești pe wireless, bateria se încinge foarte tare, dacă mai e și soare pe ea, dacă sunt și alte condiții, și cumva trebuie să ai nevoie să ai o variantă cu care să o răcești. Și o variantă fără încărcare, cea de alături, unde dacă ai telefonul plin stă foarte bine. Și o a treia variantă, de desubt, unde sunt și mufele de USB și are și o suprafață aderentă. Apropo de mufele USB, hai să vă arăt o chestie foarte tare pe ecran aici. Eu n-am mai văzut așa ceva la nicio mașină. Se numește asistent karaoke. Ce ziceți de treaba asta? Asistent karaoke, trebuie să introduci microfonul în mufa USB, pui butonul și începe cântarea României, toată mașina. Acum nu știu, că nu am de-astea de karaoke, eu nu știu dacă merge și în timpul condusului sau numai când stai pe loc, dar dacă mai merge și în timpul condusului și mai cânti și karaoke după ce te uiți pe ecranul ăsta toată ziua, de orice altceva te mai ocupi, mai de condus nu. O altă chestie super tare pe care n-am înțeles-o este acest buton. Acest buton nu știi ce face, pentru că tu nu vezi să citești pe el de aici, nici pasagerul, dacă se uită, nu vede. Acest buton este pentru cârlig. Are un cârliguț aici și scrie pe el că acceptă maxim 3 kg. Funny. Cam ăsta a fost testul nostru cu Jayco 7 hibrid. Interesant test. Recunosc că m-a surprins mașina, mi-a plăcut, având în vedere câte are pe ea și ce prețuri sunt pentru variante în funcție de echipare. O mașină interesantă, bună, plăcută, suficient de silențioasă, mai ales în partea de oraș. La exterior e mai complicat cu silențiozitatea asta la multe mașini, de-aia și prețul de multe ori este mai mare. La mașinile care sunt mai silențioase în afară este mai mare, la celelalte este mai mic. 3 lucruri bune și 3 lucruri rele despre Jayco 7 hibrid. Autonomie foarte bună pe electric, mi-a plăcut, suficient de mare, între 80-100 de km, pe bune, și încărcare rapidă. Este între puținele, cum am zis la interior, este între puținele mașini plug-in hibrid care are acces la încărcare rapidă și în 20 ceva de minute ai încărcat-o full. Foarte bună treaba asta. A doua, un consum mic, dacă o încarci des, consumul e foarte mic, poate să fie și de 1 și de 2 litri la 100 de kilometri, ceea ce este fabulos, având în vedere că noi majoritatea vieții în trafic ne parcurgem în oraș. Și ultima, este extrem de echipată pentru prețul la care vine. Are o grămadă de chestii și de calitate, aș putea spune, chiar foarte, foarte bună. Acum, 3 lucruri mai puțin plăcute la această mașină. Prima este direcția, care uneori îți dă o senzație de nesiguranță. Bine, depinde foarte mult și de modul de condus. Dacă ești mai rapid, te înfiși mai tare pe viraje, sunt gropi, nu sunt gropi, sunt multe criterii aici, dar una peste alta pentru mine a fost o senzație cam de nesiguranță la direcție. Suspensia este al doilea. Suspensia încearcă să facă un mix onorabil între o mașină de exterior și o mașină de interior, mă refer la mersul în oraș și în afara orașului, și nu prea iese. Uneori e foarte plăcută, alteori pare că balansează, că mașina se joacă cu tine, adică e un amestec care încă nu le-a reușit. Și ultima, poate cea mai importantă dintre ele, tableta aceea imensă care este la îndemâna șoferului, are o grămadă de informații, bine, unele sunt răznite, ați văzut și voi, la interior, dar totul trebuie să faci prin ea. E complicat, nu poți să le ții minte, trebuie să cauți tot timpul prin meniu, oglinzile, scaunele, muzica, luminile, totul se reglează de acolo. Asta îți ia, din nou spun, mult timp și îți distrage atenția de la trafic. Sper că în viitor, prin directiva asta la care lucrează Uniunea Europeană, să apară tot mai multe butoane, din nou clasice, care să nu mai distragă atenția atât de tare a șoferului de la condus la această tabletă.
Dacă v-a plăcut testul nostru, dați-ne un like, dați-ne un share, trimiteți comentariile voastre, mai ales posesorii de Jecu. Și hai să discutăm pe această mașină și peste toate lucrurile pe care o mașină chilerească ți le oferă în comparație cu mașinile europene. Până la următorul nostru test, conduceți cu grijă!